And yes. Good evening, Chris. Bună seara, Chris. And welcome to a late night conversation. Și bun venit la o conversație de noapte. We all know that you're busy, right? Cu toții știm că ești ocupat. And some of us are so busy. Și unii dintre noi suntem atât de ocupați. But somehow it seems that we never get too busy, or that it's going from getting busy to getting lazy. Dar cumva parcă nu suntem destul de ocupați și trecem de la a fi ocupat la a fi leneș. So, Chris, Good morning, how do we Selena. deal with this? Oh, yeah, it's morning here. Deci, Chris, cum ne ocupăm de chestia asta? Spune, bună dimineața, Selena. Și mi-am dat seama, da, la mine e dimineață. Looks like I'm a Duracell rabbit or somehow. Am senzația că sunt iepure Duracell. You just keep going and going and going and going. Îi dai înainte și înainte și înainte și înainte. Exactly. You are a that's closer to your reality than you would like to believe. E mai aproape de realitatea ta decât ai vrea tu să crezi. But you don't have to do it with adrenaline. Dar nu trebuie să faci asta cu adrenalină. What do you mean? Adică ce vrei să spui? I've been looking a lot at adrenaline lately. I know that sounds strange. M-am uitat în ultima vreme la adrenalină și știu că asta sună ciudat. I realized for myself, for a long time, my body was being pushed to keep going. Mi-am dat seama că multă vreme corpul meu era împins înainte să continue. And it was like I was starting to act like I was always drinking too much coffee, like just A bit like me, right? Și începeam să mă port ca și cum aș fi băut prea multă cafea, adică și am să un pic cam ca și mine, nu-i așa? Yeah, because as I got busier, I thought I had to do more. Da, pentru că pe măsură ce deveneam mai ocupat, credeam că trebuie să fac mai multe chestii. I thought I had to push myself more. Mă gândeam că trebuie să mă împing și mai mult. It's like we try to fit more into our lives Încercăm să îndesăm și mai multe lucruri în viața noastră. because we're so busy. Pentru că suntem atât de ocupați. But instead of trying to fit more in, what I've realized you can do is expand and have more space for more. Dar în loc să îndesăm mai multe lucruri, mi-am dat seama că mai bine avem mai mult spațiu ca să existe mai mult loc pentru altceva. Pentru mai mult. Okay, so this is busy fitting. Space. Mă gândesc ocupat să faci și spațiu. What happens there in the space? Are you no longer busy or what happens? Ce se întâmplă în spațiu? Nu mai ești ocupat sau ce se întâmplă? I'm going to do a very basic science experiment with these two cups, okay? O să fac un experiment științific de bază cu aceste două căni. This is your life. Asta e viața ta. It's a small cup. E un pahar mic. And every time you add something to your life, you put something in the cup. Și de câte ori adaugi ceva în viața ta, bagi ceva în cănuța asta. And it's not a very big cup. So soon it's full. Nu e o cană prea mare și până un recipient prea mare și până la urmă, în curând e plin. And as it gets full, the sides, there is pressure and there's stress. Și pe măsură ce îndeși lucruri, este presiune acolo și stres. Actually, I can't take anymore. Nu mai suport, nu mai pot să iau alte chestii. Actually, it's cringing. When you did that and you showed me visually what happens, it's like my body is cringing. De fapt, că mi-ai arătat vizual ce se întâmplă, am perceput cum se contractează corpul meu. Well, that's the thing. Your body has to use adrenaline to handle it all. Despre asta e vorba. Corpul tău trebuie să folosească adrenalină ca să se ocupe de toate chestiile astea. But I have a suggestion on how to do this different. Dar am o sugestie despre cum să facem lucrurile diferit. Get a bigger cup. Luați-vă o cană mai mare.
then there's no stress. Și apoi nu mai e niciun stres. Wow. Wait a minute. Mm-hmm. Okay, so I have a metaphysical question here. Am o întrebare metafizică. Isn't the life we came in does it have a set size, or how do we change the size of the life as you showed us in the cups? Viața în care venim are deja o mărime determinată sau cum schimbăm noi mărimea asta? You expand your awareness. Îți expansionezi conștientizarea. It doesn't mean you have to, like, having a bigger life is about having more awareness, because when you have more awareness, you see more possibilities. Să ai o viață mai mare înseamnă să ai mai multă conștientizare. Atunci când ai mai multă conștientizare, ai mai multe posibilități. And you have more space. Și ai mai mult spațiu. So you can handle more. Ca să te poți ocupa de mai multe lucruri. And the thing is, when people get stressed, they have a tendency to compress. Iar chestia este când oamenii sunt stresați, au tendința să se comprime. And what actually needs to occur is to relax and expand and open your space. Și de fapt ce ar trebui să se întâmple este să te relaxezi, să te deschizi și să deschizi acest spațiu. This cup example, I have a story about that. Am o poveste despre exemplul meu cu cana sau cu recipientul. I was working on a project. Lucram la un proiect. And I messaged Simone Milicis. Și am trimis un mesaj lui Simon Milasas. And I said, hey, honey, can you contribute to this? Și am zis, draga mea, ai putea să contribui la asta? And initially she said, oh my God, I have so much going on right now. Și inițial, la început mi-a zis, Doamne, am atât de multe lucruri care se întâmplă în același timp acum. And her words to me literally were, my cup is full. Iar cuvintele ei literalmente erau, cana mea e plină. And then she stopped herself and she said, wait. Și apoi s-a oprit și a spus, ia stai un pic. I'm choosing a bigger cup. Aleg o cană mai mare. And it was that easy. Și a fost atât de ușor. I love this. And there is a question that I would like to. So, is this cup real, or is it only a perception that we have about the cup? Cana asta, recipientul ăsta, e real sau e doar o percepție pe care o avem noi despre cana asta? It's just a perception. It's a point of view. E doar o percepție, este doar un punct de vedere. You can have as big a cup as you want. Poți să ai cana atât de mare cât ți-o dorești tu. This is landing so differently in my world. Asta aterizează în lumea mea atât de diferit. I remember one day working in a corporate situation. I'm not going to give names. Mi-amintesc că lucram într-o firmă mare, n-am să dau numele. And I was always overwhelmed by so many things that I had to do, and I had this idea that my desk should be clean by the end of the day. Eram mereu copleșită de cât de multe lucruri aveam și aveam ideea asta în cap că la sfârșitul zilei biroul meu trebuie să fie gol. But guess what? The more I cleaned it, the more they were bringing stuff to me. Cu cât curățam mai mult, cu atât îmi aduceau mai multe chestii. And there was somebody telling me, Selena, slow down, stop being so kind of efficient. Încetează să mai fii atât de eficientă. The moment I stopped cleaning my desk, they slowed down with. În momentul în care am încetat să mai curăț birou, au început să-mi aducă mai puține chestii. What is this? Ce e asta? It's crazy. E nebunie. That's the way the world works. Asta e felul în care lucrează lumea. Did you ever see the Mickey Mouse cartoon where he's the sorcerer's apprentice? Ați văzut vreodată desenele animate când Mickey Mouse este ucenicul vrăjitorului? And he has to take the water from the well?
Și trebuie să scoată apă din fântână? And when his master leaves, he looks in his magic book and he finds that he can enchant the brooms to do the work for him. Și când pleacă, stăpânul se uită în cărțile lui și vede că poate să vrăjească măturile să facă treaba pentru el? But then the brooms all multiply and they keep bringing water and water and water, and he doesn't know how to stop them. Și apoi măturile se mulțesc, se mulțesc, se mulțesc și aduc apă multă, tot mai multă și nu știe cum să le oprească? And finally, the master comes home and goes, "Oh my God," and fixes it all. Și în sfârșit stăpânul vine acasă și zice, oh, Doamne, și le repară pe toate. But this is the same thing as you with your desk. It keeps coming and coming. Asta e ca tine cu biroul. Continuă să vină și să vină și să vină. Until you go, stop. Până când spui, no, stai un pic. But people have lots of excuses and they have lots of reasons why they won't make their lives bigger. Dar oamenii au o mulțime de scuze și de motive de ce nu și-ar face ei viața mai măreață. They tell themselves they can't handle anymore. Își spun că nu se mai pot ocupa de chestii. I guarantee at that job you were annoying your coworkers because they were like, she's too much, she's getting so much done, she's making us look bad. Sunt convins că i-a enervat pe toți colegii tăi, că se uitau la tine și spunea, e prea mult, face prea mult, ne face să arătăm prost. Yeah. But you can actually handle anything. Dar de fapt te poți ocupa de orice. And you know what the funny part is? The more I was doing, the smaller my life looked like. Partea haioasă era cu cât făceam mai multe lucruri, cu atât părea mai măruntă viața mea. I finally didn't have time for myself, like for stuff that I really like to do, like having my coffee. You know, I like my coffee. I didn't have time for that any longer, and it felt like I was like cringing in. Și ideea era că pe măsură ce rezolvam lucruri, nu mai aveam timp pentru mine, nici măcar să mă bucur de cana de cafea, care știți cu toții că îmi place, și începeam să mă comprim. Yeah. See, my life constantly gets bigger and I have more happening. Vezi, viața mea devine din ce în ce mai mare în mod constant și am o mulțime de lucruri care se întâmplă. But I always have time to get a massage, get a facial, get a haircut, go shopping, go for lunch. Dar am mereu timp să mă duc să-mi fac un masaj, un tratament facial, să mă duc la cumpărături, să mă duc la prânz cu cineva. To me, those things are part of that expansion of your world. Pentru mine, acestea fac parte din expansiunea universului meu. You contract it to shrink it so you don't have to add anymore. Contracți lucrurile ca să le reduci, ca să nu mai trebuiască să aduni ceva. Să adaugi ceva. Because no one can argue with you if you are too busy to do more. Pentru că nimeni nu te poate contrazice atunci când ești prea ocupat să faci mai mult. This was a wedgie. Ăsta fuse un fitil. When we talked before, you said, I know that you're too busy. But would you like? Oh my God! Înainte să începem această conversație, a venit Chris spre mine și a zis, știu că ești foarte ocupată, dar... And the moment you said too busy, I was like, I'm never too busy for you. Și momentul în care ai spus, și momentul în care a venit spre mine, mi stai un pic, nu sunt niciodată preocupată pentru tine. So, my question would be, what makes us be too busy for something, never too busy generally, and not enough busy? What makes this? How do we even decide we're busy? Deci ideea e când știm că suntem prea ocupați pentru ceva, insuficient ocupați sau prea ocupați în general, și cum facem noi diferența asta? We decide we're too busy when we have too many things on our plate that we don't actually want to do. I don't even want to translate that. Deci nu vreau să traduc asta. Hotărâm că suntem prea ocupați când avem prea multe lucruri care nu ne plac, de care trebuie să ne ocupăm. More? Well, you said you were never too busy for me. Ai spus că nu ești niciodată prea ocupată pentru mine.
I'm the same. There are lots of things in my life that I'm never too busy for. Așa sunt și eu. Sunt o mulțime de lucruri în viața mea pentru care nu sunt niciodată prea ocupat. And then there's some things that I am too busy for. Și apoi sunt altele pentru care sunt preocupat. And those are the things that I don't want to do. Și altele sunt lucrurile pe care nu vreau să le fac. Like clean the house. I'm always too busy to clean the house. De exemplu, să fac curat în casă. Sunt mereu preocupat să fac curat în casă. High five! Hai să batem 5. So I pay someone else to do that. Și atunci plătesc pe altcineva să facă asta. Wow! That allows your life again to expand and relax. Asta îi îngăduie vieții tale să se expansioneze și tu să te relaxezi. Chris, this and how much more in the class of Sunday? I mean, you chose Sunday for Europe, like come, sit, relax. Despre asta și mult mai mult în clasa de duminică pentru Europa, adică ia-ți cafeaua, vino, așează-te și relaxează-te. What else is this class going to be about? It's called Never Too Busy. Despre ce mai e vorba în clasa asta? Se numește Niciodată preocupat. I want to start having a conversation about time. Aș vrea să încep să avem o conversație despre timp. Because time, again, can change based on your point of view. Pentru că și timpul, din nou, se poate schimba pe baza punctului tău de vedere. I remember one time I was at an Access 7-day event. Îmi amintesc că eram odată la un eveniment de 7 zile din Access. And it was the last day. I was flying out that day. Era ultima zi din eveniment, zburam spre casă la sfârșitul zilei. But in the morning, there was planned this trip out to some waterfalls where we could take horses or go on a truck. Era la sfârșitul zilei, era programată această excursie în care puteam merge călare sau să mergem cu un tractor. And I went and was having a lovely time, and then I realized, oh, I need to leave really soon. Am mers în călătoria asta și probabil mi-am dat seama, ar trebui să plec destul de curând. Like my shuttle was coming. Venea shuttle-ul meu să mă ducă la aeroport. And I was naked in a waterfall. Iar eu eram gol în cascadă. So I said to Dane, I said, I have to go now on my horse. Can you help me? Și a spus lui Dane, trebuie să plec acum călare. Poți să mă ajuți? And he said, can you keep up with me? Și a zis, te poți ține după mine? And I said, I think so. Am zis, cred că... I wish I were a fly to see that. Aș vrea să fiu o muscă să văd asta. That ride was usually 30 minutes. Drumul ăsta dura în general 30 de minute. We did it in 6 minutes. L-am făcut în 6 minute. And I kept up with him the whole way. Și m-am ținut după el tot drumul. But it was more than just the horses going fast. Dar a fost mai mult decât, aleargă calul ăsta repede. We shifted time to fit more in. Am transformat timpul ca să îndesăm mai mult în el. So that's the other side of this I want to talk about. Și asta e o altă parte despre care vreau să vorbesc în clasă. This is again landing differently. Asta aterizează iarăși diferit în lumea mea. And I'll tell you one secret nobody knows. Și am să spun un secret pe care nu știe nimeni. I was struggling with time, so I decided I have to make more time. Aveam probleme cu timpul și am zis trebuie să-mi fac mai mult timp. And I started waking up way earlier than I normally do. Și am început să mă trezesc mult mai devreme decât fac de obicei. The trick is that I'm done with everything I have to do by 10 o'clock in the morning. Termin tot ce am de făcut până la 10. And then I have time. I have it to go to lunch, to go to wherever. Și apoi am timp să mă duc la prânz, să mă duc oriunde. And there's something else that misses. The guilty feeling.
și lipsește ceva de acolo, senzația de vinovăție. Can we talk about these feelings of guilt, of shame, of regret, of during the class as well? Yeah, totally. Putem vorbi și despre rușine, despre regret, despre vinovăție în clasă? Da, I'm coming. So this is instead of our monthly clarity night. Și asta este clasa în schimbul, sau mă rog, în locul nopții de claritate. Yeah. Which is fabulous. Cool! So, Chris, if we were to leave people with just, the call for action, dacă ar fi să-i lăsăm pe oameni cu chemarea la acțiune, what would that be? Care ar fi asta? If you didn't have an excuse Dacă n-ai for avea why you can't choose anything, din cauza căreia nu poți alege nimic, what could your life be? cum ar fi viața ta? Cum ar putea fi viața ta? I'm sweating. Transpir. Yay! Thank you so much, Chris, for this. I'm just reminding people that the class is going to be on Sunday at 10 o'clock, coffee in hand, Romanian translation, country price on it, and how does it get any better than that? Am să vă mai reamintesc, mulțumesc din suflet, Chris, pentru conversația asta. Vă reamintesc, clasa se va întâmpla pe 17 octombrie, adică duminică, la ora 11, ora României. Traducere în limba română, preț românesc și cum devine și mai bine de atât. Thank you so much. Vă mulțumesc foarte mult, Chris and all who are watching și tuturor celor care urmăriți. Dați un ping us if you require support, a question or whatever for the registration. Dați-ne un ping dacă aveți nevoie de suport sau orice ar fi legat de înregistrare. See you there! Ne vedem acolo! Goodbye, my dear. La revedere!